Deci uitați cum arată boxa în interior. Cam așa arată, deci are făcute toate ranforsările. Acum am să-i pun și vata fonoabsorbantă. Deci, uitați și voi, am pus tot antifonul, deci partea asta de sus, de aici, tot, uitați până jos. Aici am pus și partea de la medii, uitați aici, tot, și la difuzorul de bas. Și la partea asta deasupra cu lipici. Și acum am să-l montez înapoi. Deci uitați aici, le am pe amândouă făcute așa, deci am pus vata asta, uitați și la a doua boxă, așa, separatoarele astea, ca să treacă aerul de la difuzorul de bas, să meargă pe aici prin spate și să vină pe sus și să iasă pe marginile astea. Așa, uitați aici și difuzoarele. Acum am să le asamblez înapoi. Deci uitați cum am așezat filtrele, deci cam așa arată. Aici e tutorul de medii și de înalte. Da, și difuzorul de bas. Acum l-am montat aici, după cum se vede. Până la urmă am terminat și cu boxele astea, deci le-am vopsit, le-am pus tapet, dar numai pe laterale. Așa, tutorul ăsta l-am schimbat deoarece cel dinainte s-a ars și o trebuie să-l pun pe ăsta. Ăsta l-am găsit în piață la Rădăuți. E un Philips, are impedanța de 6 ohmi, dar în schimb s-aude o leacă mai slab pe înalte față de ăsta de aici. Deci ăsta s-aude mult mai bine pe înalte. Așa, am înlocuit condensatorul care e pe difuzorul de bază, deci am pus un condensator de 10 microfarads pe 100 de volți. Acum, așa ca și sunet de sună mai bine pe medii. Așa de sună și pe înalte. Basul nu e chiar așa de puternic, dar este și el prezent. Așa ca puterii, nu știu acum ce putere au boxele astea mai exact, dar am reușit să dau în ele și cu 100 de W și tot nu s-au încălzit. Deci boxul, impedanța pe difuzor, deci impedanța directă este de 14,4 ohmi pe difuzoarele de bas. Pe difuzorul de medii impedanța este de 8. Așa, ăsta la de aici este de 7 și ăsta la de 4, dar eu aș vrea să-i pun altă bobină aici înăuntru și să îl fac pe 8. La fel și pe ăsta, deci eu încă îl mai am pe ăla original, adică ăla care l-am pus eu aici. Uitați să vi-l arăt. De asta vorbesc. Așa. Deci vreau să cumpăr altă diafragmă cu tot cu bobină și să o lipesc aici, dar acum nu știu exact ce diafragmă să cumpăr din cauza că nu știu cât de bine se poate auzi. Am făcut reflexul ăsta cu tub ca să aibă bas reflex. Normal, eu înainte le-am prevăzut fără reflexul ăsta și aerul de la difuzor ieșea direct din cutie, așa acum are port reflex. Acum boxele sunt foarte grele, au undeva la 45 de kg pe bucată. Am pus placajul ăsta, l-am prins cu șuruburi, deci am pus pe vers o piuliță din aia nume pentru lemn. Șuruburile pe care le-ați văzut mai înainte le-am scos și am băgat cepuri de lemn, deci toată cutia este prinsă cu cepuri de lemn cu lipici. Uitați și aici în față se poate vedea că unele le-am pus și șuruburile le-am lăsat, deci unele șuruburi totuși le-am lăsat la locul lor. Aici mai sunt niște găuri pentru niște șuruburi, dar nu le-am mai pus din cauza că nu e necesar. Difuzorul de bas nu este chiar așa de puternic. Deci difuzorul de bas este, cum ar veni, cam slab pentru tipul ăsta de cutie. Deci cutia asta este rezistentă și se poate monta un difuzor de bas de o putere mai mare. Între timp am mai făcut rost din niște difuzoare, deci difuzorul ăsta a fost la un subwoofer. Uitați de ce este pe 8 ohmi. Așa, deci el pe aparatul de măsură arată 6 ohmi pe bobină. Este un difuzor cu două bobine de 6 ohmi. Și am mai făcut rost de încă un difuzor. Ăsta e scos dintr-o cutie, tot luat din piață. Uitați aici cum arată. Deci cam așa e difuzorul ăsta. Am măsurat impedanța așa undeva la 5 ohmi.
Difuzorul ăsta l-am probat și sună foarte bine pe medii. Deci este un difuzor excelent făcut pentru medii, mai mult. Hai să zic, pun așa, deci medii bas, dar bas nu bas din ăla profund, ci un bas așa mai la 100 de Hz. Da, și driverul ăla din alte Philips care am spus eu mai înainte, uitați cum arată, deci are magnetul mai mic decât la celălalt. Ăsta l-am dat eu jos pentru că am vrut să mut bobina asta cu diafragmă, cu tot, am vrut să-l pun la ălalt, dar din păcate e lipit prea bine și dacă încerc să-l dezlipesc să rupi. Așa că l-am lăsat aici. Deci cam asta e tot ce pot spune despre aceste boxe, deci, da. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, share și subscribe.